În sfârșit, asta începem cu... Hai să trăiești, bine ai venit. De când așteptam momentul ăsta. Dă-i și cu apă, dă-i și cu apă. Dă-i și cu apă puțin. Așa, ca să meargă treaba bine. Așa, și mai punem puțin, că tocmai am desfăcut un costiclă. Te servește băiatul frumos, elegant. Așa. Prima dată o să facem prezentările, bineînțeles. Echipa Underground Music este așa. Eu, Nicu, invitat special. Irinel aici în spatele, nu o să-l vedeți că evident e în spatele acestor 3 camere spectaculoase. Și în capătul culoarului departe, bineînțeles, Paul, colegul meu de la Underground Music, și Cristi, cel care se ocupă de tot ce înseamnă sunet, video, sync și așa mai departe. Dragă Nicu, bine ai venit încă o dată. Dragă Andy, bine te-am găsit. Așa, ești bine, ești în formă. Perfect. Când încep show-urile pentru tine? De spanter. Săptămâna viitoare? Da. Ai concerte în fiecare zi? Da. La Quantic, nu? La Quantic. Și mai ești în altă parte? Bă, eu o să mai am câteva evenimente micuțe, dar în special... Ceva festuri sunt pregătite? Nu, Nimic? Festuri nimic? nu. Serios? Nu stă nimic. Nu stă nimic? Nu stă nimic. Stăm Nici prin toamnă, iarnă, încolo? Păi mai vedem. Stai să treacă vara. De fapt, stai să înceapă vara. Am înțeles. Și la Quantic totul e gata? Te pregătit, da? Mai Echipamente tot, mai avem lumini? luni puțin de lucrat la finisaje. Așa? Și suntem cam gata. O să fie acolo în fiecare zi? În fiecare Deci zi. acolo bem un șpriț dacă... Da. Am înțeles. Bun. Hai să trecem la fapte, pentru că la un moment dat vom fi la concurență cu finala Champions League, da? Da. Păi nu știu când e, la 9 jumate, 10, nu știu la cât începe, așa că trebuie să terminăm până atunci. Bun. Am pregătit și un set de 255 de întrebări. Perfect, avem timp. Așa, bun. Bine, noi ne cunoaștem de 20 de ani, de pe vremea dinozaurilor. Între timp am albit, ți-a albit barba, eu mi-am dat-o jos dimineața pentru că, nu știu frate, dar mă duceam la piață și toate babele aveau lipici la mine. Arătam ca un moș de 60 de ani. Ca un moș și toate babele vreau să-mi facă reducere la zarzavat, înțelegi? Da, Păi ia să mergem până la piață când da. am nevoie de ceva. Da, m-am uitat dimineața în oglindă, zic, bă, boss, hai să dau jos barba asta, poate agățăm niște puicuțe între timp. Așa, numai că în loc să pun și eu la 2, la 3, când am băgat aparatul în ea, m-a dat și m-a făcut și una aici pe sprâncene, deci m-am aranjat frumos. Bine, aparatul e nou, de-aia s-a... Așa. Deci, cum a început totul pentru tine? Zi și mie, cum ai început tu să crezi tu despre tine că ești mare șmecher? Așa. Băi, cred că a început totul cu web-ul, cu prima repetiție. Așa. Care am făcut-o cu Web-ul fiind prima trupă din Constanța. Da, de fapt web, cum le zici tu. Web, da. Cu web, da. Și știu că era frumos, eram în Componența 97. web? Componența web. Inițială. Inițial Costin cu Vali. Așa. Vali Zechiu. Așa. La Tobe? Nu era Mișu? Nu mai știu. Nu era un băiat, nu mai știu exact. Așa. Dar a doua componență de care ții tu minte, ea, zi, care Păi era? Narcis, Așa. Sorin, Așa. Cornel, Așa. Costin și eu. Am înțeles foarte Ăștia am fost web-ul. Au venit, de unde și vorba, au venit toți moldovenii la București. Nu, că ei au rămas în Constanța, tu ești singurul care a rămas aici în București, nu? Care am rămas aici, da. Așa, bun. Deci, ai început cu web, da? Cu trupa web? Cu web-ul, în 97 aveam o sală de repetiție în Constanța la bază nautică, Așa. ceva Tobe Amati. Am înțeles de alea Cu făcute pe echipamente vapor. nu mai știu ce aveam, Așa? dar na, pentru anii ăia Era bine. ne simțeam bine. Așa, și cum ai ajuns la Green Hours? Că eu te-am cunoscut la Green Hours. Păi eu l-am cunoscut pe Voicu în 98. Bă, tu mai ții minte chiar așa, cu Ma, exactitate? aproximativ. Și am venit la Green Hours. Și de acolo ai început? Ani, și în 2008 am făcut Green Sound Team.
Așa? firmă de backline Păi stai mă, rental și 2008, asistent. dar 10 ani ce ai făcut tu? 10 ani? 10 ani am fost la Green Hours, am făcut teatru, concerte, am stricat boxe, am înădit cabluri. Deci cinstit, cine, tu i-ai mâncat ficații lui Voicu sau Voicu ți-a mâncat ție? Reciproc, Da. da. Voicule, dacă te uiți aici să știi că noi te iubim maxim. Mamă, să mură, când lucram amândoi la Green Hours, mă aminte că te-am dat pe goară odată la Voicu. Nu știu, era un eveniment și tu nu erai în seara aia acolo și trebuia să fac eu sonorizarea la teatru, la nu știu ce piesă de teatru, nu mai țin minte, la una din ale. Băi, am și uitat sincer să fiu. Stai, nu uita că eu asta am ținut o minte, mă, și mai în cutia aia cu cabluri și cu alea, mamă, și când am deschis toate cablurile tale erau tăiate, lipite cu scoci, n-avea niciun cablu întreg. Da, N-am putut să fac nimic, de toate erau improvizații la tine, să văr eu, erau acolo toate. Și noi ce Am puteam. dat pe goară, am zis lui Voicule, trăiți ar familia, nu știu ăsta, bă, că zici, n-are niciun cablu întreg, a nebunit când am auzit Voicu, știu că a doua zi ți-a făcut scandal, l-a măscărit. Bă, dar n-avea niciun cablu între mâncat. Știu că odată ai și curentat, e adevărat? Dar ce numai odată? Ai tăiat cablu de curent cu cuțitul? Așa e, oare? Bă, știu că a făcut o flamă, buf, în club în bar nu atunci. mai știu. Mamă, ai făcut știu că a fost ceva. Cu 3 zi. După care ai făcut upgrade-ul la... Ai început să faci concerte sus pe terasă, nu? Înțelegi? Da. Și după aia l-ai luat și pe Ștefăniță după tine. Ștefăniță, unul dintre cei mai buni sunetiști de live din România. Da. Bine, Ștefan Pana, adică. dacă e să o dăm așa pe istorie, așa? tu ai fost primul sunetist de la Green Sound Team. Da? Da. Când? În mai 2008, când am făcut festivalul de motocicliști de la Eforie Nord, Așa? din camping. Băi, ești nebun? Da. Wow. N-am uitat de la, dar oricum țin minte că a fost... tu ai fost primul. Yeah! Deci dacă e să dăm cu istorie... Bun, și deci pe câți oameni ai la? Tu te-ai lansat, Voicu te-a lansat pe tine, să zicem, în lumea showbiz-ului, da? Datorită clubului Green Hours, că de acolo a pornit povestea ta, dar tu, la rândul tău, câți oameni ai împins în industria asta? Băi, destul de mulți. Da? Pot să zic că am școlit o grămadă de oameni. Nici noi neavând o școală adevărată. Da, Noi am fost amatori și eu cu studioul tot amator am fost, recunosc. Nici acum n-am... Totul am făcut după ureche, ca orice român adevărat, da, exact, cârpelă de cablu tăiate, lipite cu scoci. Bun, cine te-a susținut în toți anii ăștia? Adică pe cine ai simțit tu că a fost aproape de tine și te-a încurajat, mai ales, nu știu, mai ales în perioada de pandemie, când a fost nasol într-adevăr și chiar aveai nevoie de o susținere și, bineînțeles, cine ți-a dat țeapă? Bă, aș prefera să discut mai mult despre cei care m-au susținut. Așa. Cei care mi-au dat țeapă... Nu. Dar au fost cei care ți-au dat țeapă? Bă, știu cum e. Din țepe ai de învățat. Nu vrei să te gândești la alea niciodată. Prefer să vorbesc de cei care m-au susținut. Așa, cei care te-au susținut și pe cine ai tu așa la inimă că atunci când era mai greu sau când au fost probleme și așa, ai mers mai departe și ai reușit să-ți... Nu știu, tu chiar ți-ai dorit să fii aici, să ajungi aici? Adică a fost chiar visul tău de o viață să faci chestia asta, da? Da, în momentul în care am început cu Green Sound Team-ul și am făcut primul concert, mi-am dat seama că asta îmi doresc. Că asta îți place. Da. Adică și pandemia asta m-a făcut să-mi dau seama că nu îmi doresc să fac altceva. N-ai vrut să te reprofilezi? Nu. Să duci pizza Nu. Am avut așa un gând, bă, dar ce fac? Toată lumea spunea, bă, dar trebuie să-ți găsești ceva de lucru și am zis, bă, nu, prefer să stau, nu pot să fac altceva și nu o să fac altceva. Deci cine te-a uite susținut? că aproape a trecut. A trecut, gata, a trecut balaurul. Te-ai vaccinat? Da. Da, bravo. Și rapelul. Da, bravo. Sunt 2.0. Deci cine te-a încurajat? Cine a fost aliatul tău number one în toată povestea asta? Pentru că e foarte, în business-ul ăsta pe care îl faci tu, în general, în muzica asta, underground, în industria asta, e foarte greu să reziști și să mergi. Nu știu, am 47 de ani și nu știu, am fost toată viața mea confruntat numai cu probleme, cu greutăți, cu belele. Da, probleme o să fie toată viața. Da, te faci IT-ist, ai și tu 3-4 mii de euro pe lună, liniștit. Păi și unde mai e bucurie? Nu e, unde dacă nu te chinuiești... Da, nu, n-ai cum. Bine, răspundem la întrebarea ca să mergem mai departe. Păi cine m-a susținut pe mine? Să zic așa, oamenii cu care am lucrat de-a lungul anilor. O parte au plecat pe drumul lor, cu o parte sunt în continuare, lucrăm împreună. Tehnicieni, da. Sunetiști. Ai și oameni la cârcă? Și oameni la cârcă. Asta cu oamenii la cârcă am renunțat-o de mult
oameni la cărcă. Ai zis Oana. Oana soția ta, bineînțeles. Oana, soția mea, care m-a susținut și care Bravo, Oana. este și colegul meu. Da? Da, E lucrăm partener adevărat. împreună pe partea de tehnic. Ea e tehnic de tobe și mă înțeleg foarte bine cu ea. Bogdan, care și el Bogdan, partenerul tău de business, da? Da, Așa? Bogdan. Robert, băiatul care lucrează la mine de 5 ani și toți colaboratorii și prietenii. Bravo, boss. Bun. Acum, hai să trecem la întrebările astea importante. Prima, ce înseamnă să fii backline manager Okay. sau stage manager? Că ai fost și stage manager, nu? Ai fost și stage manager și backline manager. Okay. Care e diferența? Sau ce înseamnă să fii stage manager, ce înseamnă să fii backline manager? Cu ce se ocupă meseria ta? Pe scurt, așa. Da. Stage managerul este capitanul corabului, să zic așa. El primește formația la el acasă. La el în casă și le spune regulile casei. Bă, ce aveți voie să faceți, ce n-aveți voie să faceți. El le prezintă echipa tehnică, le spune ce au de făcut, programul, când trebuie să înceapă, când trebuie să termine. Tot el se ocupă și de tot ce înseamnă echipa tehnică, program, adusul cafelelor, să aibă grijă cu gadgetele cine se ocupă? Bă, tot stage managerul. Așa, bun. Așa, iar backline managerul este cel care aduce echipamentele de care este nevoie la acel show. Echipamentele însemnând partea de backline, instrumentele muzicale. Pentru că toți când se uită la un concert nu se gândesc la partea de inside. Zic, ce frumos arată, boxe, lumini. Dar mai este și departamentul ăsta de backline care este foarte important într-un show. Evident că este. Că altfel ți-ai băgat cablul de chitară în priză. În priză, exact. În prima priză pe care o găsești pe scenă. Da. Bine, asta de fapt e treaba tehnicului. El trebuie să aibă grijă să nu te lasă să bagi oriunde. Backline managerul este cel care îți aduce toate echipamentele de care tu ai nevoie. Deci, practic, chitării, clape. Și chitări ai primit și rider pentru da, chitări? Și pentru... Da, serios? Da. Și cum face? Dacă îți cere un Gibson din 69, îi aduc un Gibson din 69. să-i aduci doar 69. Sau 69. Mi-aduc aminte că am cântat la un festival în Lituania, un festival măricel, Devilstone Festival se chema. Și mi-aduc aminte că pe scenă, când am intrat, în partea dreaptă era un display imens, electronic. Ceasul. Da, era countdown, știi? Da. Adică intrau, urca pe scenă și 40 de minute, 39 de minute, 38 de minute Da. Și la un moment dat, cu 2 minute înainte să terminăm, nu poți să nimerești playlist-ul la fix și să termin chiar la fix, așa, la un moment dat era unul în spatele, nu știam cine e, după aia am aflat, era bineînțeles stage managerul, că era foarte agitat acolo și făcea gata, ultima piesă, tăiați. Bine, pe vremuri era foarte tare că mergeam pe la festurile astea unde am câștigat noi premii și eram noi, pe la Posada, pe la Râmnicu Vâlcea, pe la Irinel, de ce râzi? Că și tu ai fost, nu? Sfera Noctis, așa. Era mișto că atunci când nu aveai stage manager, era să auzea în monitoare sunetistul din mai se auzea, hai băieți, ultima piesă. Era ceva tare, când se auzea, era un festival ăsta concurs, știi, și erai acolo și aveai, nu știu, 15 minute de cântat, 3-4 piese și erau unii care făceau, bine boss, ultima piesă, următoarea piesă, în loc să aibă 2 minute, 7 minute. Era piesă de aia de 10 minute, înțelegi? Uita, ia oia sunetul, jos după scenă. Aia era mișto când auzeam vocea aia pe monitoare, hai băieți, ultima piesă, nu știam de unde se aude. Era mișto să auzi în timpul piesei, să auzi, gata, e ultima piesă. Păi nu, deci era și în timpul piesei se auzea, știi, că o dădea tare și zicea, hai băieți, să auzi ultima piesă, da. Asta era clasică. Deci stage managerul este cel care se ocupă și de timpii acordați pe scenă și cum se face? Tu cum faci? Faci ceasul sau? Băi, nu vorbesc de trupele mari care sunt headliner, că de-aia nu te atingi, dar de trupele care de deschidere, nu știu, altfel, fac o discuție cu formația înainte să urce pe scenă. Ai și tu display? Da. Ai și tu display? Serios? Da. E mi-așa micuț. Nu, trebuie să pui unul mare. Le spun cât au de cântat. Așa? Și cu rugămintea să înceapă când trebuie și să termine când trebuie. Înțeles. Și stau pe scenă la ultima piesă a lor, eu stau într-un lateral și
am grijă să se întâmple. Și să dacă fie nu timp. se întâmplă, ce se întâmplă? Băi, acum dacă nu se întâmplă, intervine organizatorul care poate să spună mai lasă-l Da, să s-a întâmplat cânte. vreodată să nu da. se dea jos pe scenă, da? Da. Sau Românești sau de afară? Băi, să știi că străinii sunt organizați. La ei, dacă știu că au de cântat 30 de minute, când au trecut 29 de minute, ei deja au terminat. Deja știu, au playlist-ul la și-au fix și acolo. mulțumit. Da, mă, pentru că Și cuvintele și speech-ul dintre piese ei deja e au- făcut, au, e deja... Au altfel sistemul. Da. Nu se mai pune problema, băi, hai că mai am și eu de cântat Trage o cu piesă. ochiul. Boss, mai pot o piesă? Se mai poate 2-3 minute maxim, să mai poate o piesă? Nu, asta la trupele străine nu se întâmplă. Știu exact cât au de cântat și au terminat playlistul la fix, au ieșit și gata. Și asta a fost tot, da. Nu se mai face, hai că mai am și eu o piesă de cântat. Am înțeles. La Rockstar ai fost stage manager sau backline manager? Am fost un backline manager din 2000, Și stage manager cine era? din 2016 până în 2019. Rugina era stage managerul? La Rockstar. Da, el era. De fapt, el era production manager. Ah, care ce înseamnă production manager? Production managerul este cel care aduce absolut toate echipamentele, inclusiv scena, logistica, echipa tehnică, tot. Transporturi. Și jobul lui se termină când totul e montat, aranjat și nu știu ce și asta a fost tot. Da. După care intră stage managerul Stage managerul, și în ordinea ierarhiei, backline managerul este cel care se subordonează stage managerului, da? da. Și cine? Apoi sunt Tehnicienii, da? Pe scenă? tehnicii, monitoristul, Monitoristul? front of house-ul, Așa. luministul. Deci ăștia sunt toți în coordonarea stage managerului. da. Ok. Deci, dragi trupeți distrușilor care cântați pe la trupele din România de underground, de aia, sataniști, aia cei mai supărați, țineți minte asta, da? Bun. Ce echipament ai tu la dispoziție? Deci tu când, bine, ai o paletă mai largă de echipamente, în special le-ai adunat de-a lungul anilor, nu știu, pentru că sunt chestii comune, nu știu, Mesa Boogie, de exemplu, un Dual Rectifier sau un Marshall GSM 800, nu? Deci ce echipamente ai la dispoziție? Câte seturi de tobe? Câte... Păi ce ai nevoie? Să te iau altfel, ce ai nevoie? Ce ai nevoie, boss? Ce ai nevoie? Ce înseamnă echipamentele în mare, da? Și luminile sunt la tine? Nu, eu mă ocup doar de backline. Am înțeles. Backline înseamnă stații, tobe, Stații, tobe, microfoane, clape, așa? chitări chiar. Mhm. Absolut tot ce ține de cântat. să Am zic înțeles, am înțeles. Bun, e în regulă. Am trecut de niște întrebări frumoase. Trecem la partea de rider tehnic, pentru că, iată, și noi, Taine cântă de 30 de ani și am avut și experiențe interesante de-a lungul timpului și am cântat și pe la festuri mai mari și am cântat și la festuri pe afară și așa ne-am dat seama că la un moment dat, când noi, industria noastră era foarte în urmă, acum a prins din urmă industria de afară, dar la un moment dat, acum, nu știu, vreo 20 de ani eram foarte în urmă, înțelegi? Noi eram în comuna primitivă în continuare, pe când în Germania, când am cântat noi, nu știu, prin 2000 și ceva, 2003-2004, am cântat și la Pepsi Siget și la Siget. Bine. Anul următor, când am fost noi în excursia aia în Praga, în anul următor, știi, când voi v-ați dus pe insulă, eu am rămas în cameră, dar după aia, în anul următor, ne-am cântat la Pepsi Siget, da, în 2004. Noi am fost în 2003 în Cehia atunci, în excursia aia, și în 2004 am cântat noi... și atunci, da. Unde la scena aia care era de la metal? Scena de metal, Hammer? tocmai era primul an în care se făcuse scena de metal aia din cort. Ok. Între timp nu mai este. Între timp nu mai este, Nu mai da. Și nu mai este. Mai este Pepsi Siget? Da? Se mai face, da? Nu se mai cheamă Pepsi Siget, Se cheamă este Siget. Siget, da, Am ok. fost în... Pepsi se chema că era sponsorul ăla mare, după aia se chema Vodafone Da. Am Siget. fost sau... în 2019 acolo. Serios? Da, imediat după Rockstad Așa? am fugit la Siget. Și? Am văzut, am fost în ultima zi de fapt. Era mai mișto decât am fost noi acum 20 de Bă, ani? e altceva, e altceva. S-a transformat în E altceva? Tot așa, cu 20 de scene, 25 de scene e era? superb, Da? e superb. În același Deci e nu mai, festivalul la evident că care tot aș vrea pe... să mă duc tot timpul. Da, serios? Mai era și cu metal? Sau mai Bă, subțire? nu, sunt combinate. Nu mai e ca pe vremuri. Pe scena mare, atunci când am fost noi, a cântat Slayer după Prodigy. Sau, da, nu, Prodigy, am zis bine, da, Slayer după Prodigy. Bă, nu mai e scenă dedicată de metal, pe scena mare. Dar dacă e un nume mare de metal, cântă. Am văzut 21 Pilots și Foo Fighters. Deci acolo ai vrea să fii stage manager.
Da. Da. Așa, deci ce înseamnă echipamentele? Dacă vreau, nu știu, o stație de chitară mai deosebită, Dacă nu ai și am... partenerii cu care mai ai magazine de muzică sau ceva? Sau Mai sunt firme cu care colaborăm. Da? Deci dacă mai faceți schimb de echipamente. Da. Dacă e ceva pe care nu-l avem noi, îl găsim sau în cel mai rău caz îți pot da o variantă apropiată de ce-ți dorești. Am înțeles. Dar în ultima vreme, în general, trupeții vin cu echipamentele de acasă, nu? Băi, da. Acum despre ce vorbim, că poate să fie un concert cu trupe locale, la care totuși trebuie să aduci ceva echipamente din partea casei. Sunt trupe care zboară cu avionul. Că n-au cum să care și stațiile. Nu poți să aduci, că te costă să-ți aduci tobele și cabinetele cât o excursie în Thailanda. Corect. Mi-au aminte că a fost un concert făcut de Bogdan de la Interitus, parcă și erai și tu acolo în organizare? La început, prin Constanța, pe la începuturile festivalului de metal. Metal Heart. Da. Și atunci a fost prima dată Rotting Christ în România. Da. La Costinești, boss, erau niște guguștuci. Și au venit în curul gol, au venit și cu chitările după ei, că au cântat pe chitările băieților de la Interitus. E adevărat? Vezi că a fost altfel atunci. Cu o săptămână înainte ei au fost la un festival și le-au furat tot, au rămas sportivi. Și au zis, băi, fiind prima oară în România. Hai, lasă-o, că eu auzisem ceva de genul, noi nu venim cu chitările în România, că ne e frica să nu ne furați chitările. Dar deja erau furate ele 2 săptămâni înainte. Nu i-am întrebat, dar uite că au cântat pe instrumente românești. Că au cântat pe chitara lui Bogdan. Nu mai știu, că s-a făcut în ziua aia, s-a făcut ședință și fiecare trupă a venit. Au venit sportivi, au venit cu mâinile în buzunar, e adevărat? Da. Au venit, s-a făcut ședință, vedeți că trebuie să puneți Rotting Christ între timp au ajuns, așa zi, scuză-mă. Așa și? S-a făcut ședință, a venit fiecare cu ce avea de acasă, s-a pus acolo și au venit băieții și și-au cântat. Au venit, bineînțeles, trupele românești, au venit cu eternul Zoom. Uite, procesorul meu. S-a zis, nu, uite, chitara se bagă în aici, așa în marșal direct, se dă, uite cum se cântă. La câteva zile după festival, toți băieții își vindeau Zoom-urile. Eu încă pe vremea aia cântam cu Metal Zone, boss, crede-mă, deci Metal Zone m-a scos din mizerie. Deci Metal Zone-ul ăla, toate festurile de prin țară, toate cântările, unde nu găseai nimic, erau niște vermone de alea prăpădite. Tu știi că eu am prins pe vremea dinozaurilor cântările. Și ce asta cu ampuri nu era, frate, pe vremea aia, erau niște taifunuri de alea rusești, înțelegi? Și ăla n-aveau distors, să-ți dai seama, și cu ăla la maxim tone. Și dacă nu băgam pedala, Metal Zone-ul ăla m-a scos din mizerie de mii de ori. Băiam pedala, Metal Zone-ul, pac, băgam, făceam acolo un zzz și ăla era Dumnezeu. Deci, nu, să nu dăm cu pietre. Bă, nu dăm cu pietre, nu, adică niciodată. Zoom-ul era, într-adevăr, era primul procesor mai avansat, așa, știi, dar și ăla 502, 503. Suna la 505, după aia ăla, cu 2 pedale. 2 pedale, da. Și mai era... care era, avea Răzvan de la Abigail, cum se chema ăla? Toneworks, am zis bine? Toneworks, nu știu cum se chema. Da. Ăla suna binișor, așa, avea un distors așa mai mișto, mai dark. Da. Mi-a plăcut ăla. AX, parcă nu știu ce model. Bun, acum, spunem că asta era ideea. Ce trebuie să cuprindă un rider tehnic? Tu, ca și backline manager sau ca și stage manager, da? Tu primești de la trupă riderul tehnic, da? Da. Apropo de asta, vreau să mă ajuți să-mi dai unul din riderele tehnice care ți-au plăcut, ce mai mulțumesc că le mai ai prin calculator sau pe undeva. Să facem un rider tehnic frumos, elegant, o să-l punem pe pagina de la Underground Music ca și model pentru trupeții din România care sunt și ei la început și nu știu cum se face lucrul ăsta. Să-mi dai un model de rider tehnic ăsta frumos, aranjat, elegant, frumos, colorat, nu? Aveai și cu culori? Te primești cu culori? De asta e că îmi zici imediat. Am și cu culori. Așa, și îl facem și îl punem acolo pe pagina de la undergroundmusic.ro, să-l punem la download, îl luați acolo și vă faceți un model de rider, pentru că astăzi în 2021, de fapt de mulți ani, dar trebuie neapărat să știți că la fiecare concert unde o să cântați, organizatorul vă roagă, vă imploră să-i trimiteți un rider tehnic ca să știe și el dacă puteți să comunicați, dacă au și ei scule și așa mai departe. Deci,
Ce trebuie să cuprindă un rider tehnic? În principiu, acum e greu de explicat cum arată el. Trebuie să cuprindă tot ce are nevoie formația. Să zic, începând de la PA, Da? monitoare, mixer, cabluri, Stații. microfoane, amplificatoare, tobe. Și poziția lor pe scenă, bineînțeles. poziția lor pe scenă. Da. Pentru că basiștii sunt inutili oricum, dar nu e nicio problemă. Îi iubim și pe ei. Cântă sau pe dreapta sau pe stânga, nu? Dacă sunt două chitări stânga-dreapta sau, da? Sunt, deci trebuie să, riderul tehnic trebuie să cuprindă și poziția lor, planul lor pe scenă, nu? Da, poziția monitoarelor pe scenă. Pentru că ajută foarte mult atunci când sunt multe formații să știi trupa de următoare cum trebuie amplasată. Cât de mult te ajută să știi? Luăm exemplu cazul lui Rockstad, unde știu că făceai acolo sunet, în fine, că era acolo pe scenă dimineața până seara și acolo merg trupele una după alta. Da. Spune-mi ce se întâmplă, cum faci tu să te organizezi pe scenă? Păi, în primul rând, se face un basic de amplasament. Da. După care ne ajută foarte mult riserele mobile, ca să putem să... Riserele sunt platformele pe roți pe care se pun tobele, da. așa fel încât să poți să te miști foarte repede la line check și la sound check. Care sunt deja pregătite, sunt cablate. Sunt deja pregătite tobele. Da. Sunt cablate cu microfoanele pe ele și doar te cuplezi cu sockapexul. Ok. Așa. Pentru că te ajută foarte mult să scoți repede toba și să pui următoarea tobă. În rest, amplasamentul este standard, în așa fel încât să poți să te miști foarte repede. Ai 2 ampeguri stânga-dreapta. Da, de bas, da? Da, pentru că să eviți faza că basistul vrea pe stânga sau pe dreapta și să stai să te muți cu cabinetele. Da, după care 2 cabinete de marșal într-o parte, 2 cabinete de marșal într-o parte. Tot așa că dacă cumva chitaristul vrea 2 cabinete, să le ai... Marșalul e de bază peste tot, nu? E de bază. Și mesa? Mesa mai puțin. Angle? Chiar deloc. Bă, ești nebun? Da. Ia-o-ți, bă. Da. Așa, mai departe. Și în mijloc, între cele 2 cabinete de ampeg, lași loc pentru riserul de tobe. Și tu, efectiv, muți doar platforma de tobe. Okay. În rest, tot amplasamentul este standard. Ok, și ai un clipboard, ai acolo riderele trupelor și știi când a trecut trupa următoare, deja tu când cântă aia... oricum în momentul înainte de festival se face o discuție cu echipa tehnică de la fiecare trupă. Da. Se trimite riderul tehnic cu ce își doresc, iar eu trebuie să selectez din riderul lor exact toate elementele pe care le vor, le pun într-un tabel în Excel. Da. Și în dreptul fiecărui element îți scriu exact ce pot să-i ofer. Ce poți să-i oferi. Deci ei au și variantă de backup. Dacă nu ai modelul ăla de stație sau nu știu ce, au și o variantă... Oricum toate chestiile trebuie discutate ca să nu ajungi la fața locului și să zici, domne, eu am cerut și tu să spui, n-am primit. Nu există așa ceva. Așa, da. Se face o discuție în prealabil cu toate formațiile în festival și fiecare își dă acordul. Deci, concluzia, că e foarte important pentru cei care ne urmăresc acum, mai ales trupele din underground, că în special lor le este dedicat acest podcast, trebuie neapărat să luați legătura cu stage managerul sau cu backline managerul, întotdeauna, să comunicați cu el. Este foarte important să știți ce instrumente, ce scule, ce stații, ce tobe se pun la dispoziție. Mai ales scaun, de exemplu, noi la festivalul din Lituania nu am avut scaun de tobă. Era la altă scenă, nu știu, n-am înțeles care faza și a bătut Adi pe un scaun de ăla și Adi fiind și mic de înălțime și a pus Deci neapărat toate elementele astea trebuie să discutate înainte. Dacă există scaun de tobe, câte stative de cinel se pun la dispoziție, nu? Întotdeauna comunicarea e cea mai importantă. Și ai, oricum, totdeauna ai mai multe decât ai tot timpul mai multe. Deci care un camion întreg cu... Da. Păi gândește-te la Rockstad. Scena mare are 4 seturi de tobe. Toate ale tale? Da. Plus scena mică. Da. Să zic așa o medie de 5-6 stative la fiecare tobă și oricum trebuie să ai și speruri, că poate ți-a cerut un artist 5, dar te întreabă, mai e să mai îmi dai 1? Dar te întreabă în ideea în care el știe că ți-a cerut 5, dar se va bucura dacă o să vii și cu al 6-lea și o să-i spui, băi, uite-l și pe al 6-lea. Ok, foarte tare. Bun. Care e cel mai mișto rider tehnic pe care l-ai primit până acum? De la ce trupă? Ce ți tu minte
nu știu, o trupă profi care s-a părut ei că a fost cei mai profi. De la trupele mari. De la trupele mari, De la da? trupele mari, da. Acolo când iei riderul ăla care are vreo 30 de pagini și începi... Cât? 30. Eu am crezut că o pagină, am făcut să și eu un rider, nu. nu. Dar ce scrie acolo, frate, în 30 Absolut de pagini? tot, absolut Ce, tot. prosoape de scenă? Unde să fie apa pusă sau ai ce? și partea asta la hospitality, dar Da. Pe partea de backline Ajunge și la tine, hospitality-ul? Ajunge la ajunge tot. Ajunge Ce tot. înseamnă hospitality? Adică fursecuri... Ce doresc să mănânce, la ce oră vor să ia masa, câte Așa. prosoape au nevoie, Așa. tot ce înseamnă... Și gagici dacă... Bă, cred că da, n-am parcurs niciodată. Eu m-am oprit, adică încep riderul cu partea de informativ pe partea de EPA, Da? mă duc pe microfoane și mă opresc la backline. Mai departe alte... Așa. Deci în rider sunt inclusiv prosoapele Inclusiv de la prosoapele, scenă, da, nu? Da. Apă, plată, Inclusiv apă minerală. prosoapele, iar la backline ai inclusiv poze cu cum și-ar dori să fie stativul de clapă. Really? Pentru că el îți dă model, îți spune că vrea KM de nu știu care Da. și îți arată și poza cum să fie. Mhm. Îți arată riserul cum vrea. Mhm. Cât de Ai. înalt sau ce? Cât de înalt, cum să fie, să aibă pânză pe el, să aibă mochetă neagră, să aibă trepte pe spate. Să nu dea cu capul să la cadă. modul ăsta. Da. Deci crede-mă că ai ce să scrii în 30 de pagini dacă... Deci chiar- zi o trupă care a fost cea mai profi la nivelul ăsta, cu care ai colaborat tu sau care ai primit tu Bă, n-aș ști să-ți spun exact una, în special astea mari. astea mari, da. Headlinerii care au fost pe la Și ai pe la primit vreodată Rockstar. și de astea penibile? Da. Ca de exemplu? Uh, Hai să râdem. hai să râdem. Hai zi. Set minimal de tobe, Da? amplificator de bas, Da? 3 microfoane de voce, 3 monitoare cu semnul întrebării. Adică ce înseamnă asta cu semnul întrebării? Nu știu, o să văd. Dacă aveți, adică asta era întrebarea. Dacă aveți, dacă da. aveți, dar nu scrie nicio firmă, nicio de asta, niciun brand, nicio... Nu. Am înțeles. Deci dacă aveți, boss, dacă nu, nu e nicio problemă. Cântăm cu Metal Zone-ul. Da, fără nicio problemă. Aoleu, bun. Și o trupă măricică în România care A, a cerut da, treaba serios? asta. Da, aoleu, nu nasol. dau nume. Băi, adevărul e că la cât de frustrați suntem noi în România și mai ales vorbesc de zona asta de underground, vis-a-vis de neputința industriei de a, știi, de a te ridica, de a face ceva normal, nu te mai gândești. Băi, Noi când nu știu plecam, dacă e noi plecam, neputință. ne mai întrebau și pe noi, bă, dați-ne și voi, na, ce scule vreți, nu era pe vremea aia, nu se spunea rider tehnic, nu știu, nu mai țin minte cum era Necesar. exprimarea, necesarul de scenă. Dar îți dai seama, ai zis, boss, las-o așa că nu contează, că când ajungem acolo ne îmbătăm, ne urcăm pe scenă, găsim noi acolo undeva să ne băgăm cablu într-o ceva, într-o stație, într-o Vermona, găseam noi ceva, știi, unde să ne băgăm. După aia noi abia așteptam să cântăm, după aia mergeam la hotel și făceam show maxim, mamă, aduc aminte la Posada, la Câmpul Lung, mamă, ce show-uri erau, Doamne, Top-teul de la Dumnezeule. Buzău. Și top-teul Am de la fost și eu acolo Buzău, de 2 ori. Doamne, mâncat tata ce era acolo. Și cântarea era așa, un 30 de minute să fie, restul era distracție. Ăștia asta nu se mai distrează, frate. Stau cu capul în smartphone-urile astea dimineața până seara. Da, Înțelegi? uite, vezi tu că N-era și pe gagică tehnologia undeva i-a ajutat. Ce dracu ajuta, mă? Noi ne distrăm, zici mă. așa. Da, într-adevăr, Eu după concert, pac, o luam până pe spate pe acolo, ăla, după o cortină, înțelegi, papa, a doua zi nu mai știam cine e, dar așa era frumos, frate, era... Ăștia așa nu o să mai distrează, în sfârșit, hai să nu mai... Bine, zi-mi acum, care e diferența între soundcheck și linecheck? Pentru că există aceste două perspective atunci când, nu știu, ai un show și când să zicem că ești o trupă mai importantă și ai la dispoziție în timpul zilei să faci un soundcheck de, nu știu, 10, 20, 30 de minute să vezi că funcționează alea, le lași acolo deoparte, vezi? Unde sunt mai multe trupe, un festuri de astea unde cântă multe trupe pe scenă de astea înghesuite și mai ales dacă ești o trupă debutantă, te bagă direct și dai cu un line check direct înainte să cânti, da? Deci care e din perspectiva ta diferența și ce trebuie să faci, la ce trebuie să ne așteptăm noi ca trupe la chestia asta? Soundcheck-ul de fapt este proba efectivă. Când te ia pe fiecare element în parte. Ok, Încep cu toba, tum, snare, așa. fuz, fiecare element în parte. De obicei asta se fac în timpul zilei, În timpul 11, zilei, 12, în timpul 1. zilei când nu este publicul în locație sau în festival. Soundcheck-ul presupune, deci, cum ți-am zis, testarea tuturor elementelor.
chiar faci, chiar cânti câteva piese în cadrul soundcheck-ului Da. și atunci poți să reglezi absolut tot ce-ți dorești. Pe când line-check-ul este un soundcheck pe rapid. Ai Adică chiar înainte să cânti. Chiar înainte să cânti, ai publicul acolo. Dacă la soundcheck începi cu toba, tum, ractum, la line-check nu e așa. Ți se zice, dă toată toba. Înțeles. Ai dat toată Se toba. presupune că cineva a mai făcut înainte. Reglajele deja sunt făcute mare, și da? atunci nu se mai pierde timpul cu toate chestiile astea. Cu ce lucrezi astăzi mai bine, nu tu neapărat, sunetistul tău lucrează mai bine cu un mixer digital care are deja programate setările și așa, sau cu un mixer analogic care e mai... S-a renunțat de mult în festivalul. Nu știu, am fost la un festival și știu, în riderul tehnic văzusem trupe astea mai mari că vor în continuare mixere analogice. Depinde. Sunt moși de ăștia sunetiști care poate încă nu sunt foarte confortabili cu tehnologia asta modernă și cu mixele astea digitale și care se programează. Cu toate că și moșii ăștia sunetiști, gândește-te că ei au început istoria. Da. Au trecut de la analog și au ajuns la digital. Sigur știu și analogul și sigur știu și digitalul. Da. E și asta o șmecherie. Da, nu, s-a cam renunțat la analog. Că nu mai ai raci de procesare, ai tot felul de inserturi, așa, ai mixerul în față digital, acolo nu știu, mie mi se pare, eu dacă aș fi sunetist, cred că aș lucra în continuare pe analog, nu știu de ce. Da, eu văd pe aia sunetiștii că tot apasă pe display-urile alea acolo, tot pe display-ul. Ce dracu faceți, mă, că tot apăsați pe display-urile alea? Ești în 2021, nu mai poți. Apucă-te și pe un analog, așa? Pe un analog să faci 7 trupe și notează-ți fiecare EQ și să vezi cât îți ia. Da, e adevărat, asta e adevărat, dar știi care e problema? Și am simțit-o și pe pielea noastră. Una e când faci un soundcheck la Arena Romană, de exemplu, la ora 12 când nu e niciun om în public, deci și oamenii ăia, în acustica locației contează foarte mult, înțelegi? Bine, astea sunt niște fine-tune-uri pe care le faci seara, da, ai un basic, e adevărat. Nu e ca și cum ai luat-o de la zero, ai un basic și... Cu toate astea, încă aud în ultimii ani, am auzit în România, mai puțin anul trecut când a fost pandemie, dar încă am auzit la trupe de-astea mari, am auzit în continuare sunet prost la trupe și nu înțeleg de ce. Băi, acum... Asta e altă discuție, în fine. Acum pot să zic de ce. De ce? Că sunt sunetiștii? Sunt trupe care cântă prost. Zici crede-mă, sunt trupe care cântă prost. Da, cântă prost cu atât mai mult. Dacă ai un sunet bun, vezi că cântă prost. Adică îți dai seama că cântă prost de 7000 de ori. Nu ai ce să-i faci. Tu ca sunetist, dacă formația îți cântă prost, tu nu ai ce să-i faci. E ca la un JPEG. Dacă JPEG-ul e prost pixelat, ia și fă-l în Photoshop. Nu o să poți să-l scoți. În 4K. Fă-l în 4K, nu o să poți să-l mai ajustezi. Da. Bun, deci diferența în mare între soundcheck e asta, da? Că ai timp la soundcheck. Ai timp la soundcheck să probezi toate elementele și chiar să poți să cânti câteva piese, pe când la linecheck este totul pe repede înainte. Te urca pe scenă, ai dat câteva ai dat la chitară un pic așa, nu te-a pus să cânti. Știi trupe care au cântat bine chiar și cu un linecheck? Da. Trupe profi. La Quantic a fost Moonspell și cu Rotting Christ, că toți cei mai devreme de ei. S-a întârziat cântarea destul de mult. Așa. Pentru că nu au reușit să intre în țară, au ajuns pe la 12 noaptea, de fapt au ajuns pe la 11 jumate. Știu, am fost și la concertul acolo, da. Da. S-au ajuns târziu, de tot s-a început. Făcut soundcheck, s-a făcut linecheck direct și a început cântarea. Și le-a dat din sunetistul lor din mers. Da. S-a făcut linecheck la Rotting Christ și s-a început direct. Da. De-aia a venit să cu sculele lor, deci aveau... Nu, ei veniseră doar cu backline-ul lor, în rest s-a mers pe mixerul care era la locație. Pe ce mixer e acolo? Un Midas, un M32. Digital? Da. Ok. Bun, cu ce echipamente vine trupa de obicei? Că toți suntem în zona asta, da? Să zicem tobarii, ăla e cea mai mare problemă. Dacă n-am cărat la fiarele lui Adi Băgamea și... Toată viața mea am cărat la fiarele lui Nepo, mâncați ăștia în tot. Am fost la un festival pe la, nu știu pe unde dracu, pe la SEI, nu mai știu pe unde dracu. Pe vremea n-aveam mașină, mergeam cu trenul, noaptea, ajungeam dimineața, îți dai seama, vai mama noastră. Și când am întors, eram pușcăria și eram băuți, eram morți, s-a rupt ăla, mâncați și mi-au și acum aminte, mâncați ăștia, stătea trenul în gară, nu știu, 2 minute. Și avea o paporniță.
Papornița de rafie? Avea paporniță, nu era de rafie, nu, era o paporniță făcută, nu mai știu, de cineva, oricum, pe vremea aia nu găseai chestii ca lumea să le cumperi din magazin, era ceva manufacturat, cum se zice, o paporniță de cinele. S-a rupt aia exact în gară, s-a auzit toată, eu eram cu chitara așa, s-a auzit toată în gară, truci, ca niște oale de la soarte, toate tigăile i-au ieșit ăla. S-a I-ai spart ceva? Nu, că s-au întins toate cinelele prin gară pe acolo, toate tabele, sfuta. Era să pierdem trenul, mâncați așa talentul tău. Da, deci asta, am încărat toată viața mea la stative, fiare, că alea sunt cele mai grele. Au ca chitarist, au chitara frumos în spate sau în case frumos, vorba lui Sep, o pereche de chiloți avea Sep când plecam cu el în concert, avea o borsetuță de aia mică așa și zicea, Sep, ce ai în ea? Și avea o pereche de chiloți, o pereche de ciorapi, da, așa și avea chitara, basul pe care oricum basiștii n-au nevoie de așa, avea chitara în spate și... Bun, deci cu ce vine trupa la locație? Păi acum... La venue, cum se zice acum. Se merge pe mai multe planuri. Așa. Dacă e trupă locală, Da. dacă e trupă străină în care zboară cu avionul, Da. dacă e trupă care vine cu nightliner-ul. Așa. Trupa locală comunică cu locația Da. ce echipamente au. Da. În prealabil primesc de la locație un rider cu tot ce vor găsi acolo. Da. Comunică cu stage managerul ce echipamente au nevoie să-și aducă și cam asta e procedura. La trupele care vin cu avionul, e clar, se trimite un rider în prealabil cu tot ce au nevoie. S-a întâmplat la un moment dat, chiar Oana a pățit la un festival la Timișoara, celebra formație Alphaville, ăia de pe timpuri, Da. au cerut backline în caz că se pierde ceva pe avion sau se întârzie. Da, știu că se mai întâmplă să nu le ajungă Pentru că chitările, oamenii au zis, bă, noi venim cu totul al nostru pe avion, dar dacă cumva se pierde ceva, trebuie să avem backup. Au venit cu totul al lor și au spus, băi, gata, suntem cu totul al nostru. Dar au cerut în prealabil, au spus, trebuie să avem echipamentele astea în caz că nu ne ajung ale noastre. Și mai sunt formațiile care vin cu nightliner-ul, care aia au absolut tot. Cam asta e. Am înțeles. Chitări, asta ai zis, că mai sunt cazuri când îți mai ceră și o mai chitară sunt, și da. asta, da. Tot așa, în caz că știu că la Armania acum 2 ani sau 3 ani la Pain of Salvation tot așa, le pierduseră compania de zbor chitările și n-au mai ajuns și au cântat pe chitările lui Ishan sau nu, invers. Nu, Ishan a cântat pe chitările lui Pain of Salvation. Ceva de genul ăsta. Băi, na, Și mai sunt probleme și mai țin o dată minte, tot așa, a fost un concert cu Creator, nu mai știu la care din ele, nu mai știu care din concertele, cred că era asta la sala Palatului și înjura pe toți, la sala Palatului Polivalentă, scuză-mă, și înjura pe Troța că KLM, cred că le-ai pierdut tot așa, au venit sportivi. Da, cred că la sala Polivalentă, că am cântat și noi cu ei atunci, a fost concertul la sala Polivalentă și mi-am adus aminte, da. Și a venit sportiv. Și a venit sportiv, da, n-aveau nici, Betroț avea un tricou rupt pe el, era, bine, sau poate așa era moda, nu, eram eu țăran și nu știam. Dar asta era faza, că venise și știu că a zis la un moment dat în timpul concertului că nu sunt chitările lor, nu știu, cred că le-a găsit Lenții, nu știu, le-a găsit undeva niște chitări să cânte. Și ziceau că, nu știu, parcă așa a început concertul cu Fuck You KLM sau ceva. Am dat și noi o dată la Rockstad, la Creator, am dat o chitară acustică, au vrut o chitară acustică. Da, bine, una e mai vreau să suplimentez o chitară și alta e când pierd companiile aviatice, le pierd, în fine, ajung după 3 zile, dar deja e prea târziu, știi? Eu nu înțeleg cum se poate chestia asta, adică nu-mi dau seama cum. Ca la bagajele la avion. Și nu ți-ai chitara cu tine, eu n-am experimentat niciodată chestia asta, nu știu, nu o iei după tine în... Gândește-te, dacă ai 3 chitări, alea se bagă frumos într-un case și se merge se scrie fragil pe ele și se duc la cală. Și aruncă ea cu... Bun. Și acum, hai să dăm un exemplu clar. Da, eu sunt Andy de la trupa Taina, avem un concert astăzi la... Tot am vorbit de Rockstar, da? Deci hai să zicem la Quantic, da? Ok.
am trimis înainte, să presupunem că am trimis înainte riderul tehnic, da? Când urc pe scenă pentru probe, ce trebuie să fac? Cu cine iau legătura, da? Cu cine comunic, care e ordinea în care montăm sculele pe scenă și ordinea în care facem probele. Că de obicei asta e o mare problemă, o mare problemă. Noi nu avem educația de a face probele de sunet pe rând. Fix aceeași problemă și la repetiție. Când veni la repetiție și face repetiții, toată lumea cântă. Tot barul începe să bată la tobe, ăla dă cu basul, nu știu ce, ăla cu chitara. Deci nu există această educație de a ne respecta reciproc, nici măcar la sala de repetiție nu există educația asta, cu atât mai mult pe scenă. Și trebuie să există o ordine, adică bă, nu știu, stabilim o ordine. De obicei asta e ordinea, se începe cu tobele, da? Începe cu tobele, ca repetiție, bă, tobarul care freacă menta, du-te și aranjează tobele, după ce ți aranjezi tu toate tobele așa cum vrei tu, cu splash-urile, cu cinelele, cu nu știu ce. Facem o mică probă dacă ești ok, ai ridicat mâna, gata boss, la mine e în regulă. Bun, următorul, nu știu, basistul, vocalistul, care e ordinea? Cum se întâmplă? Cu toba, da? basul, Da? chitările, Da? eventual dacă mai sunt alte instrumente, clape, violi, alte chestii, tracuri eventual și la sfârșit vocile. Asta e clasic, da? Deci întotdeauna asta e ordinea, ca să nu, deci oricine vine să zică că e altfel, deci cam asta e ordinea la care se așteaptă și sunetistul și cel care face... Pentru că cu toba începe dinamica sunetului. Începe dinamica sunetului, corect. Și ideal ar fi să nu se calce pe picioare, nu? Adică să cânte pe rând. Pentru că totdeauna se întâmplă chestia asta. Eu știu din experiența mea, ca și trupet, dar știu și din experiența că am văzut trupe care fac soundcheck, că toți cântă toți. Nu știu, aici aș recomanda să-și facă o simulare la sală, să-și pună un cronometru. Da. Și să vadă cât le ia să se pregătească înainte de repetiție, cum să zic 10 minute. Cam cât e un line check minimal. Așa. Își pun un cronometru și încep să-și acordeze chitările. Idealul e ca în momentul în care te-ai urcat pe scenă să fii deja acordat, ca să nu mai pierzi timpul ăsta. Și să-și dea drumul la un cronometru și să vadă dacă în 10 minute ei reușesc să-și înceapă repetiția. Asta e bază. Dar nu așa ar trebui să desfacă toate sculele. Se presupune că deja... Să le scoată afară din cameră și după aia să le bage pe noi, același lucru. Păi atunci ar trebui să... Așa ar trebui să fie. Da, ar putea să facă și așa. Scoți toate sculele, scoți toate sculele afară. Pe aia le bagi în cameră, pui cronometru și începi și cronometrezi cât durează să-ți instalezi tobele, să-ți instalezi stația de bas. Hai să presupunem că deja le ai... Ești golan, așa. Că deja le ai în sală și doar trebuie tobarul să-și pună cinelele. Da. Chitaristul să-și bage basul în amp, Chitaristul să bate basul în amp, ai zis bine? Să-i bagi cablu în amp, așa, da? Și să înceapă să facă repetiție. Ok. Să vadă cât timp le ia din momentul în care... Deci, aia e o chestie standard, da? Băi, este o chestie standard, dar care eu zic că i-ar ajuta pe mult să vadă cam cât de repede poate să se miște la un line check. Pentru că întotdeauna tobarul o să aibă o problemă. Se termină concertul și el mai are ceva de aranjat acolo. Mai regrează un cinel. Mai are ceva acolo. O cheiță. Nu-i stă bine stativul, a stat prea în față, a stat prea în spate. Și de-aia o să vezi la concerte, da? Că întotdeauna lângă tobar este un tehnic de tobă. Tot timpul. Ai spune că n-are treabă în timpul concertului. Tot timpul are ceva de făcut. Aminte că când a cântat Meshuggah la Best Fest, ne-am cântat chiar înainte de Meshuggah, nu chiar înainte, am încă o trupă, am mai cântat o trupă între noi, nu știu, o trupă italiană, nu știu cum cheamă pe aia, nu Lacrimosa, altfel. O trupă cu female front, cu gagică la voce, în fine, nu mai contează. Și mi-am aminte, Rugină, să îi dea... Adrian Rugină? Hai că mă culca paharele. I-a ținut lui Hache toba mare, tot concertul, că îi fugea toba mare. A stat acolo lângă el. Și că nu, cred că avea niște cărămizi, nu știu, avea niște chestii, dar Hache cum bate el, înțeles, a stat acolo și i-a ținut toba mare aproape tot concertul. Că îi fugea lui la toba mare. A fost nasol, știi? Da, aia cred că a fost greșeală de amplasament. Da, nu mai știu care e faza, dar oricum mi-am adus aminte de evenimentul ăsta interesant, să zic, care mi-a rămas și încă o chestie tot legat de concertul Meshuggah, pentru că eram acolo în spate, eram pe scenă și îi așteptam să facem poze cu ei și nu știu ce, băieți foarte finuți aia, chiar interesant, nu știu, băieții super tare au fost pe felie. Mi-am aminte că am urcat pe scenă,
în timp ce cântau ei, pe scenă undeva în lateral, aveau 2 laptopuri puse acolo, cred că erau 2 laptopuri în Cubase, parcă în Cubase era. Și pe scenă nu se auzea nimic, adică pe scenă nu se auzea doar muzica din față, pentru că nu aveau monitorizare, totul la ei era în căști, da? Toată lumea era cu căștile, era un rack de fractaluri, că erau cu un rack de iniruri. Așa, un rack de iniruri, înțelegi? Băgate în niște laptopuri care alea programau tot, schimbări de efecte, nu știu ce, s-auzea numai hacker cu toba, dar la rece, așa, știi? Erau niște monitoare pe scenă, dar nu se auzea nimic din monitoarele alea. S-a părut ciudat. Mi s-a părut, da, zic, uac, de tare faza. Bine, noi deja făceam chestia asta cu monitorizare, că și noi aveam chestia asta, implementasem de mult. Ați zis, tocmai că să scăpăm de coșmarul ăsta cu sunetiștii, cum se cheamă, sunetiștii de scenă, da, care fac monitorizare, monitoriști, da? Ce vrei să auzi în monitor? Coaie, dă și tu! Chitara, dă mai tare chitara, dă mai tare, ăla vrea basul, ăla vrea toba. Poate crapă monitorul. Da, și tot timpul se întâmpla chestia asta că niciodată pe scenă nu auzeai ce trebuie și atunci am zis, nu boss, ia stop joc, haide a venit cu ideea, bă, de mâine gata, hai să începem să repetăm și noi la sala de repetiție și să facem și noi sistem de monitorizare, frumos cu click track, frumos în căști. Nu mai avem treabă, când venea omul de la sunet, de la monitorizare, ia zi, boss, ce să fie monitoare, boss, oprește-le. Dă-i mute acolo că noi avem tot aici la noi, nu e nicio problemă. Se ducea, fuma la o țigară, zicea, Doamne ajută, boss, mulțumesc, asta era, înțelegi? Nu mai trupe așa să fie. Nu mai trupe așa să fie, înțelegi? Ne făceam noi singuri monitorizarea, tocmai de asta, chiar totdeauna era un coșmar. Ce să auzi tu în monitoarele alea acolo, tot timpul era o problemă, că vrei chitara mai tare, unul vrea mai încet, unul nu vrea deloc. Avea Bebe o vorbă, nu mai știu cum era, ce vrei să nu știu, când întreba, ce vrei Bebe să auzi în monitor? Și el zicea nimic sau ceva. De-asta, știi, era o de-asta. Sau nu vreau să-l aud pe bușcă. Da, nu vreau să aud pe nimeni. Da, Bebe era cel mai tare la fazele astea. Bebe, blondule, dacă ești pe felie, să-ți dea Dumnezeu sănătate. Așa. Deci cum să fim foarte eficienți atunci și să nu ne pierdem timpul și să nu enerveze eventual sunetiștii și nici... Că am văzut că sunt unele festuri unde omul de monitorizare este lângă front of house, lângă cel care face sunetul. Nu, monitoristul întotdeauna este... Eu am văzut, am cântat pe scenă unde erau și așa, dar într-adevăr la festurile astea mai măricele și așa sunt în lateral aici și comunici mai ușor cu ele. Da, în ideea în care oricum e acolo cu ochii pe tine și dacă ai nevoie de ceva în timpul cântării ai ridicat ochii și... Bine, ce mai de căcat sunt ăia și atenție, tot așa, atenție la mine. Cei care aveți trupe și care cântați în trupe și care, mai ales cei care sunteți la început, niciodată nu spuneți la microfon vreau mai tare vocea în monitor că nu mă aud, dacă se poate, să audă cei 300, 500, 1000 de oameni, nu știu cât sunt acolo, da? Niciodată nu mai faceți chestiile astea pentru că de obicei, cum a zis și Nig lângă mine, omul de la sunet care se ocupă de monitoare e lângă voi, în stânga sau în dreapta, da? Foarte rar se întâmplă să fie în față, da? Deci nu trebuie să cereți acolo. I-ai făcut un semn discret I-ai făcut un semn discret, nu știu, mai tare vocea, nu știu, îmi tragi într-o parte, așa, eventual dacă se uită la tine, că mai sunt și de ăștia care se uită la ei acolo, că dacă sunt mixere digitale, normal, se uită acolo toată ziua. În display-ul ăla. Da, dar oricum nu e el atent, e tehnicul care este oricum pe scenă și oricum ăla e atent la formație și îl face imediat atent pe monitorist. Da, dar oricum e o chestie foarte de căcat, ca să zici în microfon, da. mai tare chitara că nu mă aud în monitor. Da. Nu trebuie să știe toată lumea, tot publicul că tu nu te auzi în monitor, adică come on, nu? People, nu mai faceți lucrurile astea că sunt penibile. Nu s-a mai întâmplat în ultimii ani, să zic, nu prea am mai văzut eu, bine, nici n-am mai fost eu la foarte multe concerte, dar da, țineți minte, nu e ok să vă spuneți frustrările la microfon, da? Și mai este o vorbă. Zi. Stai puțin cum era. Zi. Be nice, don't be an asshole. Da, corect. Întotdeauna. Deci poți să stresezi și sunetiștii de... Băi, poți să stresezi, dar știi cum e, dacă vii și stresezi echipa tehnică, care aia oricum mai are încă 5 formații ca tine. După tine. Nu o să... Ție nu o să-ți fie bine, pe ei îi enervezi, dacă ai nevoie de ceva, de o Tesa sau de ceva, nu o să găsești. Nu o să găsești. N-am, boss. N-am. Am înțeles. Așa dacă ai venit la concert, ai dat mâna cu toată lumea. Ia cum se aude, liniște. Cum se aude sunetul vinului în microfon. Ia auzi. Mamă, boss, mă apuc să fac foleis. Bun, hai să trăiești.
Mai avem niște întrebări, stați pe fază. Nu trebuie să mergi la baie, nu? Ești ok? Nu, Bun, sunt ok. hai, Tu ești ok? Da, sunt ok. Bun. Am trecut și de întrebarea asta. Deci nu enervăm sunetiștii, nu enervăm tehnicienii la scenă, pentru că oricum o să te țină minte asta. Asta una la mână. Și nu se știe când mai cânti prin cuantică acolo și... Da, știi cum e interesul nostru al tehnicului Da, e crezi că a fost vreodată că era pe vremea când eram noi, până mergeam pe la festivaluri și pe astea, era faza asta că unele trupe nu câștigau premii, că așa era pe vremea aia, era cu premii, cu de-astea. Și ziceau, băi, noi n-am câștigat premiul pentru că a avut ceva sunetistul cu noi, ne-a făcut un sunet de la de căcat, am sunat nașpa și ne-au făcut sunetiștii, știi, de asta, ne-au mânărit. Crezi că a Păi fost și tu vreodată... care luai premiul, tu cum făceai? Nu știu, eu n-am dat nici măcar o vodcă lui Nu Gomboș. era, dar cum făceai? Deci Te vodka înțelegeai lui- bine cu toată lumea. Da, vodka lui Gomboș o dădeam totdeauna după când ne dădea și când a anunțat Gomboș. Marele premiu acum merge la trupa Taine din București. Toată lumea era, se bucura. Eu în gândul meu, Gomboș ai o vodcă de la mine. Da. Deci dădeai șpagă la tehnic. Bă, pe vremea aia nu erau tehnici, era o trupă, era o echipă mișto din Miercurea Ciuc, erau niște băieți din Miercurea Ciuc care aveau pe vremea aia echipamente de asta și erau printre primii din România care aveau și cât de cât un PA mai decent și... Eu am prins boss, vremea dinozaură, că veneau aia la, aveau niște PA-uri făcute, niște boxe de alea din... Ce pot să spun? Placaj. Din Că nu placaj, exista da. USB-ul, cred Exact, că. din placaj și lipite cu mochetă pe deasupra, erau PA-urile, adică să înțelegeți, niște mixere de alea atâta, toate erau rusești, că na, asta era, stațiile de scenă de chitară erau de alea Typhoon și Vermona, deci așa, cu cabluri de alea cu 5 picioare, de alea din, da, așa s-a început muzica în România, nu acum că mergeți la magazin și vă cumpărați chitări de, îți ia mămica și tăticul chitări de 7000 de lei. Hai să fim serioși. Și băieții ăia de la Miercurea Ciuc era o echipă mișto de tot, nu mai știu ceva cu AMD, nu știu, erau niște băieți foarte mișto din Miercurea Ciuc, parcă, care făceau și aveau un singur băiat care făcea pe scenă chestia. Bine, nici pretențiile nu erau foarte mari, știi, erau niște tobe pe vremea aia, vai de mama lor, niște stații de alea. Na, ce apucam și noi. Da. Dar pretențiile erau la nivelul respectiv. Da, asta e. Noi am prins și bune și am prins și mai puțin bune și bune. Și cât de... care ți-a părut nu știu, care a fost trupa care s-a comportat cel mai profi și care a fost cei mai respectoși? Cred că trebuie să ții minte. O trupă, dar am nevoie de o trupă mare. Să spargem mitul ăla că trupele mari sunt bășinoase și că se spargă în figuri. Vreau să știu. Rita Ora. Da. Da? Rita Ora. Da? Na, e un nume. Toată lumea a auzit de Așa? Rita Ora. Băi, profi. Da? Și consider că cu cât trupa e mai mare, cu atât e mai profi. Zici tu? Da. Da, n-au fost trupe mari cu bășini? Bă, au fost. Dar uite, trupe mari, cam tot ce a fost headlinerii la Rockstadt, n-a fost nicio problemă. Dimmu Borgir, Hipocrisy. Carcass. Nicio problemă. Opeth. Bă, nu mai mi-aduc aminte la ei, dar știu că n-a fost nicio problemă. La trupele mari nu e nicio problemă pentru că toată lumea știe ce are de făcut. Vine echipa tehnică, montează ei, își fac tot, tu le dai echipamentele, îi ajuți dacă au nevoie să-și monteze ceva și nu e absolut nicio problemă. Da. Deci ai avut și trupele astea foarte profi care au fost respectoși și care au fost ok. Ce pot să-ți mai zic că din 2019 am început să lucrez și cu DJ mari. Și Nu cu înțelegeam care e nebunia cu DJ. Don Diablo, cu Rehab. Așa? Bă, mi-am dat seama că îmi place. Că îmi place să lucrez cu un DJ mare, pentru că nu e absolut nicio problemă. Sunt tone de confeti, CO2, stroboscoape, toată lumea e fericită. Și da. Bă, nu știu dacă sunt, că nu am văzut niciunul pe scenă. Așa? Cred că e un mit asta undeva mit, da? să intre. Oamenii mega relaxați, adună 30-40 de mii de oameni, toată lumea se bucură. Și pretențiile zici că e unul singur, e un singur om, îți dai seama ce poate să ceară ăla. Da, îți adună 50 de mii de Asta spectatori. zic, e bine așa, asta e pentru business, wise business, asta e. Deci lăsați dracu cu rockerii, cu despălații ăștia pletoși, cu trupe de underground, vai mamă, fugiți de acasă,
apucați-vă de DJ-ală, de chestii interesante, mari, spectaculoase. Da, la Rita Ora chiar a fost o experiență pentru Da. mine. Am avut, să zic așa, norocul să fiu stage managerul festivalului, Da? la care a cântat și Rita Ora. A fost o experiență. Să iau contactul cu un artist mare. Și a venit cu absolut, cu echipa tehnică, cu dansatorii. Au cerut niște platforme pe care le-am montat. A fost mega interesant. Da. Cât de important e să respecti timpii de soundcheck sau de line check în sfârșit și mai ales în timpul în care ți este alocat pentru show? Pe cine disperi cel mai tare când depășești chestia asta? Cu timpii de scenă. Cât de important e? Cei mai importanți. Păi gândește că tu ai un program pe care dacă l-ai încurcat cu 5 minute, se strică tot. Se strică tot. Da. De-aia înainte, nu știu, acum nu prea se mai întâmplă în ultimii ani, n-am mai văzut, dar știu acum 10-15 ani, mergea la un festival de ăsta și se decala. Începea deja târziu și era decalat și după care cântă la 8, la 8 seara cânta la 12 noaptea, deci era programul decalat. N-am pățit la un festival, cântam cu Upskill și trebuia să cântăm la ceva festival de motocicliști la Pitești-Ploiești și trebuia să cântăm la 10 seara. Ați cântat la 5 dimineața. Am cântat pe la 3-4 dimineața. Nu, da, așa era înainte și pe bune. Acum oamenii aici de față își fac datoria și nu se mai întâmplă fenomene de-astea spectaculoase, abstracte, pentru că este și o frustrare din partea publicului, vine să vadă trupa respectivă, la ora 9 când trebuie să cânte și e publicul care îți bate obrazul, spune, da. băi, trebuia să înceapă la 9, e 9 și un minut. Nu s-a mai întâmplat, nu? În ultima vreme la tine, cel puțin nu s-a mai întâmplat, nu? Nu s-a mai întâmplat. Dar de obicei seara ai de organizator un cap, nu? Că băi, nu, îți dai seama, pentru că și organizatorul este stresat. Ai un program, trebuie să-ți intre artistul mare și după aceea încep comenturile pe internet care spun, domnule, de ce n-ați început la fix? Apropo de asta, concertul ăla de la Creator de la sala polivalentă, așa, mi-a rămas puțin în memorie pentru că atunci colegii noștri de la Trooper au fost așa, AB4, Taine, Trooper și Creator. Asta era ordinea. AB4 a cântat și Taine, bineînțeles, dar oricum s-a început târziu concertul și noi ne-am respectat timpii de scenă, dar bineînțeles faptul că s-a început târziu, mi-aduc aminte acum că am vorbit cu Lenzi atunci după ceva timp și mi-a explicat de ce n-au mai reușit să mai cânte Trooper-ul. Trooper-ul n-au mai reușit să cânte pentru că ei veniseră în sfârșit atunci cu macarale să filmeze, vrea să-și filmeze show-ul. Era vorba de Creator care la momentul respectiv erau o trupă mare, nu știu, cred că atunci la sala polivalentă au fost cred că 4.000 de oameni, nu știu, 3-4.000 de oameni au fost. Și voiau să-și filmeze concertul, să-și filmeze evenimentul. Și a fost un mare scandal în backstage pentru că tour managerul Creator a zis, boss, nu, la ora 9 scena trebuie să fie goală. Concertul Creator început la 9:30, deci a fost oricum, a fost o chestie de genul ăsta, nu mai știu exact timpii, dar știu că Trooper ar mai fi avut posibilitatea să cânte probabil o piesă maxim 2, da? Cu tot cu line check și ei au renunțat să mai cânte pentru că ei voiau atunci să-și filmeze show și era puțin frustrant. Bineînțeles, nu spun acum cine avea dreptate, dar zic ca fapt divers că ca să știți și voi, cei care cântați în trupe mai mici sau mai mari, nu contează, asta a fost întrebarea adresată lui Nick, că este foarte important să vă respectați timpii de scenă pentru că, iată, se întâmplă ca în cazul ăsta pe care tocmai vi l-am povestit, ca headlinerul sau în sfârșit una din trupele co-headliner sau headlinerul să aibă un timp special, da, la care trebuie să cânte, respectiv specificat într-un contract, da, gen ora 9 sau 9:30 seara, pentru că atunci lumina e mai blândă, poate să se facă show de lumini și așa mai departe. Iar tu dacă ești nu am vrut să zic un lache, dar în sfârșit, așa? Bă, nu știu dacă e problema de lache, doar că trupele mari, headlineri special, au o regulă. Cu o jumătate de oră înainte să înceapă cântarea, să înceapă toată lumea jos de pe scenă. Nu toată lumea. Trebuie să fie scena goală. Să fie scena goală, da. Ca impactul publicului să fie mult mai puternic și atunci... Să fie acea așteptare, nu? Acea așteptare în care ai timp, tu ca tehnician de trupă ai timp să reglezi tot, ca în momentul în care începe să nu fie nicio problemă.
Și atunci ei și-au margea asta. Dacă ai văzut undeva, headliner încep la 9:30. Da, asta vreau să La te ora întreb. 9... La 9 sau la 9:30, asta sunt 2 ore, da? Să zic la 9:30, de la 9:30 la 11 să zic. Da? La 9 este scena goală pentru ei. De la 9 la 9:30 ei își fac diverse reglaje. Da. Pentru ca la 9:30 punct să înceapă cântarea. Asta e prin contract, deci Asta este asta prin nu se contract. negociază niciodată. Asta prin contract. Headlinerul cântă la ora 9:30, asta e. Ăsta e deal-ul cu promotorul și evident că asta e o chestie pe care trupele astea mici ca noi, care deschidem, avem șansa să deschidem trupele astea mai mari, trebuie să ne le asumăm, asta e. Eu am văzut Slayer în 2001 sau 2002, aveau, înainte de Slayer, au ajuns târziu, la Budapesta a fost concertul. Și mi-aduc aminte că era Slayer, bineînțeles, headliner și avea 2 trupe de deschidere care nici nu au mai cântat pentru că au ajuns târziu, au făcut soundcheck-ul târziu, publicul era afară din locație, deci nu se dăduse drumul, ăia făceau soundcheck în momentul în care concertul trebuia să fi început de mult. Și atunci trupele de deschidere nici nu au mai cântat și n-a mai fost nicio problemă, n-au fost. Deci trupele de deschidere oricum totdeauna sunt trupe de sacrificiu. Dacă se întâmplă, se întâmplă, dacă nu se întâmplă, nu e nicio supărare. N-ar trebui să fie nicio supărare, așa e. Bă, oricum nu s-a mai întâmplat asta. Acum s-a mai întâmplat, asta da. se întâmpla pe vremuri. Se mai întâmplă și acum pentru că oricum să ajungi de la Vama Nădlag în România dacă ești cu autocarul, da, cu nightliner-ul. Și prinzi o aglomerație pe Valea Oltului sau ceva, se întâmplă să întârzi. Da. Eu mi-am aduc aminte când am făcut Brândușan cu King Diamond, că s-a întârziat, că nu reușea să intre cu Nailarul în București pentru că era prea înalt și nu avea loc sub podul nu știu care pe unde intraseră ei și a trebuit să meargă cineva să ia, să-i ducă pe altă parte. Irinel mai dă drum și mie la monitor. A trebuit să meargă prin altă parte pentru că nu putea să intre în București. Da, se întâmplă tot felul de ciudățenii de genul ăsta la care nu te aștepți, da, evident. Era mai mare cu 20 de centimetri și nu încăpea sub pod. Și, se întâmplă, trebuie să înțelegeți și trebuie să vă asumați întotdeauna, nu? Că trupele de deschidere este foarte posibil să întrerup sau încă mai suntem online? Ia, dă-i acolo un refresh, vezi ce se întâmplă. Că noi ne uităm pe un monitor acolo să vedem dacă suntem frumoși. Eu nu mai am păr, nu mai am nici barbă. Barba mea e albă, a dus dracu totul. Tinerețe. Coaie, crețe. Așa, bun. Așa. Deci am rezolvat și am discutat și despre chestia asta. Foarte important. Deci nu depășiți timpii de scenă. Pentru că urmează să-i supărați pe organizatori, să-i supărați pe tehnicienii de scenă, pe backline. Vă țin minte, asta știu sigur că... Deci ai pățit. Eu am pățit, da. Nu, eu neapărat basistul. Ce-a făcut? Basistul totdeauna sunt cei în plus și cei mai... A rămas în urmă. A rămas în urmă, da. Au fost și de ăștia care nu au înțeles, gen care nu vreau să mai... Te-am mai întrebat o dată. Care nu au înțeles că trebuie să dea jos pe scenă, să zici: hai băiete, dă-te jos, ultima piesă. Chiar nu s-a mai întâmplat. Nu? Adică întotdeauna este un program afișat. Da? Se respectă programul? Se respectă, da. Bun. Ne apropiem de... nu știu câte ceasul. 29, da, interesant, am făcut. Da. Care e cel mai de preț secret pe care ar trebui să știm noi ăștia cu trupele? Că suntem chitariști, toboșari, vocaliști. Despre basiști nu vorbim încă o dată, că basiștii nu sunt... Băi, consider că... Deci vreau să știu, nu știu, un secret pe care crezi tu că... Sau nu neapărat secret, din experiența ta de peste 20 de ani de când ești și ca trupete. Ai fost și trupete, da? La un moment dat ai fost și trupete și ai făcut și chestia asta la nivel profi și cu teatru și cu muzica și pe scenă și în spatele scenei și cărat și ai toate. Am trecut prin toate posturile. Ai toate posturile, da. Care e, nu știu, cel mai de preț secret, astfel încât să fie bine. Vorba lui Coro, să fie bine, să nu fie rău. Să facem bine pentru toată lumea. Apropo, Coro este invitat la următorul podcast. El ne va povesti despre ce înseamnă și cum trebuie să te comporți atunci când ești într-un turneu. Știu că pare nebunesc, că nu foarte multe trupe românești au și turnee, dar e foarte important să știi și perspectiva. Noi am pățit, noi Taine, când am avut turneul ăsta este european, am pățit niște chestii la care nu ne-am fi așteptat, tocmai pentru că nu am avut un tour manager cu noi și experiența este foarte interesantă.
Dar o să vorbim data viitoare, deci Coro este următorul meu invitat. Așa, spunem deci niște secrete pe care trebuie trupeții să le știe. Ce trebuie să facă sau ce trebuie să nu facă? Păi în primul rând să știe să cânte. Asta e greu. Asta e greu. Asta e important. Asta e greu, boss. E greu asta, cu cântatul e greu. E greu. Să știi să cânti, Da? să fii... La timp, să fii friendly, da? să nu deranjezi Da? și când ți s-a spus că ai terminat, ai terminat. Astea sunt secretele, nu e niciun secret. Totul se poate rezolva pe scenă. Absolut, și în comunicare e cea mai importantă. Și comunicarea e cea mai importantă. Deci când nu urcați pe scenă, comunicați cu stage managerul sau cu backline managerul, pentru că el este inclusiv cel dacă aveți vreo problemă, dacă vi s-a stricat o chitară, dacă vi s-a stricat ceva, dacă nu vă simțiți bine, dacă vă e rău, dacă aveți nevoie de ceva, comunicați și întotdeauna o să fie cineva care o să vă ajute. Este foarte important, iată, este un mare secret, probabil mulți dintre voi nu știau până acum, că peste tot unde cântați este un om, că este tehnician de scenă sau că este un stage manager la un festival mai măricel sau așa, întotdeauna este un om care se ocupă de voi. Deci când urcați pe scenă sau înainte să urcați pe scenă, luați contactul, luați legătura cu el ca să vă ajute să vă îndrume cum să faceți să fiți. A căzut o pânză din stânga, era lipită cu scoci, nu e nicio problemă. Bine că n-a explodat un reflector. Mă duc aminte că la TVR, când mă uitam eu pe vremuri și La Magdin? Nu la Magdin, nu, că la Magdin erau înregistrate. Erau știrile la TVR pe vremuri în direct, știi? Și exploda cât un reflector de la old school, știi? Și se auzea și aia Crainica vorbea și la un moment dat bubuiau, da, să sperii. Ne scuzați, doamnelor și domnilor. O defecțiune tehnică. Nu, zicea, a explodat un reflector. Cu ce erau, mă, reflectoarele alea? Băi, bulbi, cu ce erau? Erau niște becuri cu incandescență de asta. Da? Care făceau căldură dacă făceai căldură în casa cu ăla dacă era. Da drumul, nu cum ai tu aici cu leduri? 4 și o veioză. Îți dădea drumul la 4 reflectoarele de 2 kW. Te lua căldură. Făceai duș instant. Cine n-a prins? Bun, deci ca chitarist, ca toboșar, ca vocalist, totdeauna este foarte important să fii, în primul și în primul să fii friendly, să știi ce vrei pe scenă, să știi cu cine să comunici, da? Să știi nu spui la sfârșitul concertului, eu nu m-am auzit. Nu, e prea târziu, nu? Nu o să te bage nimeni în seamă. A fost de căcat, nu m-am auzit deloc. Chiar dacă zici cu voce tare că nu te-ai auzit. Nu mai contează. Nu mai contează, urmează altă trupă. Bun, puneți singur o întrebare. Probabil că acum mi-au fost niște întrebări pe care eu le-am gândit înainte și poate că mi-au scăpat ceva care ar trebui, nu știu, ceva ce nu te-am întrebat și ai vrea să fie, nu știu. Băi, nu știu, hai să vedem la un moment dat și dacă sunt oameni care nu au pus vreo întrebare. Da, hai să vedem, stai așa. Da, după aceea mai răspundem și la ultimele pauză, Honza, aveți comment să vedem, chat live, ia stai să vedem ce zic oamenii pe aici. Bă, dar de pe telefon nu cred că sunt în stare să fac chestia asta. Bine, Andy, vă pup băieți. Ami Sound, da, uite, a zis Titus. Ami Sound, salutare. Ami Sound, da. A fost de căcat. Aoleu, pardon, mă scuzați. Nu mai contează. Stai să dau mai încet telefonul. Hai să vedem ce zic băieții aici. Cred că nu văd eu, nu-mi dau seama dacă au fost. Hai să mă uit și pe asta. Ăsta că e tot taine, când după n-am mai cântat de acord, la seara se servesc. Nu sunt întrebări, tocmai Mati și feța la fel, auzi, a zis cineva, bă, tot moarte. Greu cântatul poate pentru grei, nu se mănâncă semințe, plus că e de bălea. Ok. Deci nu avem întrebări, nu? Deci nu avem întrebări deocamdată, nu? Zi tu dacă vrei să spui ceva, dacă... Păi nu, hai să-ți răspund la întrebarea asta. Ce zice acolo? Deci spune singur o întrebare la care vrei să răspunzi. Unde o să fiu peste 10 ani? Așa, unde o să fiu peste 10 ani? Ți-o pun eu. Pe alt continent. Da, serios? Bun. Te-ai gândit? Ai gata? Ce-ai făcut? Da? Unde? Vedem peste 10 ani. Și acum punem tu o întrebare. Ai înțeles ceva din ce ți-am zis în seara asta? Da, am înțeles. Perfect. Foarte multe lucruri, foarte multe informații deja le știam, dar vreau să le confirm cu tine, pentru că sunt niște informații utile
și iată, inițiativa Underground Music este, prin acest podcast, să aducem oameni aici, oameni din business, oameni din industria asta, care să ne dezvăluie acele mici, nu sunt neapărat secrete, dar sunt niște lucruri foarte interesante pe care ne ajută pe noi ca artiști să ne ridicăm, da? Și să înțelegem cum funcționează industria, să înțelegem de ce și de ce nu și de ce da, e foarte important. Și na, în viitor o să avem podcastul ăsta și interviul ăsta cu oamenii, cum am zis, ca și coro, ca și tour manager, și sunetiști, oameni care, na, îi aducem aici și întrebăm, ia zi, boss, spunem cum facem să nu sunăm de căcat, pentru că se întâmplă, sunt foarte multe trupe care sună și cum facem să fim, să sunăm bine, cu lecțiile făcute de acasă. În sfârșit, sunt o mulțime de oameni din industrie care ne pot ajuta și să înțelegem cât mai bine fenomenul ăsta. Asta este inițiativa noastră, da? În principiu, urmăriți-ne pe Facebook, dați-ne acolo follow și cu follow, nu știu, e un fel de follow care te ține în fiecare zi. Nu știu, sunt trei feluri de follow, nu știu, e unul cu un follow care e follow, așa. Pe Instagram, pentru că mai postăm și pe Instagram din când în când, bineînțeles pagina noastră de web. Ai văzut? Web, boss! Da. Undergroundmusic.ro, da, asta e foarte mare. Acolo avem o mulțime de comunicate. Vă puteți trimite comunicatele, da? Avem acolo și un draft de comunicate. Dacă nu știți cum să faceți un comunicat, aveți acolo un draft de comunicat, să vă faceți comunicatele, să anunțați, nu știu, că cântați la Mamaia Nord, că Tataia Sud, că aveți un turneu sau scoateți un videoclip sau scoateți, nu știu, ce scoateți voi acolo, că beți un vin sau orice, da? Ne contactați, ne spuneți ce vreți să faceți sub forma unui comunicat, noi dăm mai departe, dați share, toată lumea dă share pentru că așa e frumos, informația trebuie să circule, să ajungă la toată lumea, trebuie să fim prietenoși, trebuie să ne susținem reciproc, bineînțeles, este foarte important. Și na, împreună, bineînțeles, facem această comunitate să crească, facem această comunitate să înțeleagă dedesubturile și tot ceea ce înseamnă această industrie, da? Și vom crește cu toții, că suntem trupe, că facem parte din trupe, suntem artiști, muzicieni, cum ne considerăm noi, sau că suntem oameni din spatele trupelor, tehnicieni, stage manageri, organizatori, promotori, ce mai suntem noi acolo, da? Sunt o mulțime de oameni angrenați în această industrie și este foarte important să stăm uniți, să ne susținem, da? Să știm unii de alții, să comunicăm între noi și să învățăm unii de la alții. Asta este, până la urmă, cel mai important. Și comunicarea. Da. Băutura ta preferată care este? Cafeaua, serios? Cafeaua. Ai avea nevoie de o cafea în seara asta? Da. Da? Unde te duci acum? Sus la tine să-mi dai o cafea. Am înțeles. Și după aia? Mai stau la tine să bem un șpriț. Să bem un șpriț, bun. Doamnelor și domnilor, încă o dată, alături de mine este prietenul meu, Nicu Gălie, pe care îl iubesc maxim. Pentru că ne cunoaștem de o viață. Irinel Cârnilaru este aici lângă mine. Paul Popa, Cristi Siteavu, echipa Underground Music, suntem o armată de oameni aici. Luminile aduse de Irinel aici peste noi. Vă mulțumim că ne-ați urmărit, foarte important. O să publicăm, o să postăm podcastul ăsta și pe YouTube la un moment dat. Și eventual îl puteți share-ui prietenilor, nu știu, amantelor, cei care sunteți în industrie, care cântă, care sunteți acolo în industria asta grea încercată, mai ales acum în pandemie. Dar eu zic că pandemia s-a cam terminat, da, cel puțin în România cam gata, asta a fost. Și speranțele noastre sunt mari. Mergeți la concerte, mai ales la concertele astea underground.
pentru că este important, foarte important să susținem scena, să susținem trupele mici. Cumpărați albumele lor, pentru că și asta sub formă de ascultare, că e pe Spotify sau că este pe YouTube Music sau indiferent pe ce platformă de asta de muzică de stream. Cumpărați albumele fizice, cumpărați tricourile, susțineți scena, este foarte important ca trupele să existe, pentru că o să facem un podcast și din perspectiva unui artist, bineînțeles, trebuie să aflăm și lucrurile astea, da? Că sunt o mulțime de chestii pe care, în sfârșit, pe care voi nu le știți și care contează foarte mult, trebuie să fie și asta șeruite cumva. Și cam asta e. Și bineînțeles trebuie să-i mulțumim Cramei Marcea. Deci nu e niciun fel de marketing aici, nu e nimic pus la cale, în sensul în care nu facem niciun fel de reclamă ascunsă sau ceva, pur și simplu mie îmi place foarte mult vinul ăsta. I-am cunoscut la festivalul de la Posada acum 2 sau 3 ani, nici nu mai știu, că cu pandemia asta s-au dus dracu totul, nu mai avem memorie fixă. Și am descoperit că probabil sunt băutori de vinuri și respect foarte mult cei care, în sfârșit, este un vin chiar foarte mișto, îmi place foarte mult și respect maxim pentru prietenii noștri de la Marcea, care, atenție, în mijlocul Cramei au făcut o scenă, da, o scenă foarte mișto. Chiar când începe show-urile și acolo? Bă, nu știu, o să vedem. Te sună Cosmin și... Cred că da. Când e gata vinul. Și acolo se fac concerte, se vor face concerte în mijlocul Cramei. Deci ce mai tare de atât ce poate să fie, da? Anul trecut, acum 2 ani când a fost ultima dată, când s-a ținut festul ăla, cu mâncare, cu băutură, cu muzică bună, mișto, a fost super tare. Deci iată, se va mai întâmpla ceva în scena asta underground și nu neapărat în underground. Și ce poate să fie mai bine decât voie bună, veselie, un șpriț, prietenie și să fie bine. Să fie bine. Vă pupăm pe buze, pe frunte, pe ce vreți voi. Rămâneți aproape și ne vedem la următorul podcast cu Coro. Axa Valhalla, cum îi zic eu, de fapt e Axa Valhalla. Hai. Succes! Ciao, pa!